Acum vă voi arăta și practic cum se face curățarea sistemului de apă. Într-un bidon de 20 de litri voi pune soluția pentru calcar. Se recomandă ca această soluție să fie lăsată să interacționeze cu apa din bidon pentru o oră, după care o vom turna în rezervor și o vom lăsa să acționeze 2 ore. Pregătesc deci soluția anticalcar, torn conținutul în 20 de litri de apă și las să acționeze o oră. Și pentru o mai bună distribuire o să agit un pic bidonul. Foarte important, rezervorul de apă trebuie să fie golit, la fel și boiler. Punem acești 20 de litri de apă în rezervor, după care vom deschide toți robineții, astfel încât să fim siguri că soluția de decalcifiere a ajuns peste tot, inclusiv în boiler și pe toate traseele de apă. Nu uitați de toaletă și de duș, pentru că și acolo sunt depuneri de calcar. Să punem așadar apa. Gata, am pus soluția anticalcar, acum îl mai lăsăm să stea 2-3 ore. Între timp mă voi duce să deschid robineții, să fiu sigur că soluția ajunge prin toate circuitele, prin toate conductele. Se va umple și boilerul și chiar o să și pornesc boilerul, pentru că dacă apa va fi caldă, soluția va acționa mai bine. Acum aștept să se umple boilerul de apă caldă. Când pe circuitul de apă caldă îmi vine apa, înseamnă că boilerul este plin și substanța de curățare a ajuns în conducte. Pe circuitul de apă rece vine deja și se și observă cum acționează substanța de decalcifiere, face acele bule. Este exact ca un bicarbonat. Iată, deja vine și pe circuitul de apă caldă. Ia uite ce reacție face. E exact când faci bicarbonat cu oțet. Exact genul ăla de reacție. Așa, și vom face același lucru și la baie. La baie pe circuitul de apă rece. Și pe cel de apă caldă. Când începe să facă spumă, știu că a ajuns substanța de curățare aici. Și să nu uităm și de toaletă. La fel, țin până când văd spuma respectivă. Știu că a ajuns substanța de detartrare aici, de decalcifiere. După cum vă spuneam, eu o să pornesc și boilerul, pentru că acolo sunt cele mai mari depuneri de calcar și apa caldă ajută, este ca un catalizator pentru acest proces de decalcifiere. Ajută foarte mult. Soluția detartrantă este așadar în sistemul de apă, acționează, o lăsăm 2-3 ore să acționeze. Între timp voi prepara soluția de igienizare, aceea din 2 componente despre care vă spuneam. Aceasta trebuie să stea la temperatura ambientală 90 de minute, pentru ca cele 2 componente să interacționeze, timp în care se va transforma într-un lichid de culoare gălbuie și acel lichid îl vom dizolva ulterior în 20 de litri de apă și vom continua tratamentul. Aceste substanțe sunt niște chimicale foarte puternice. De aceea, genul ăsta de soluții îl găsiți în special la atelierele specializate în așa ceva, deoarece, vă spuneam, sunt substanțe cu regim special. Pregătesc soluția numărul 1 sau componentul A și aici am niște granule. Practic, acest component A este un lichid limpede, fără miros, ca și apa. Și aici am un praf. Amestec cele 2 componente, agit și îl las 90 de minute să acționeze, să interacționeze cele 2 componente A și B. Deja are un puternic miros de clor. Îl lăsăm să se odihnească și continuăm peste 90 de minute. Au trecut cele 2 ore și jumătate în care am lăsat să acționeze detartrantul. Instrucțiunile zic între 2 și 3 ore să fie lăsat. În cazul de față, rezervorul nu a avut foarte multe depuneri și atunci l-am lăsat 2 ore și jumătate. Între timp am preparat și a doua soluție, cea cu 2 componente, și acum o să golesc apa cu detartrant. După aceea umplu rezervorul și recircul practic golesc toată apa pentru limpezire. După care voi pune acea soluție de igienizare.
Iată, așadar am pus soluția de igienizare. Acum o să lăsăm să stea până mâine, deci 24 de ore, iar mâine vom goli soluția de igienizare, vom umple rezervorul cu apă curată, îl vom spăla, vom limpezi de fapt, după care vom pune plăcuța cu argint activ și cam asta este. Așadar, ne vedem mâine. Salut! Este mâine. Din păcate nu am mai reușit să filmez finalizarea operațiunii, deoarece a plouat foarte tare și nu am vrut să risc să îmi ud echipamentul de filmare, dar o să vă povestesc pe scurt ce am făcut. După ce am lăsat până a doua zi să acționeze soluția de dezinfectare, am golit prin intermediul robineților tot sistemul de apă al autorulotei. În felul acesta, soluția a și circulat prin toate conductele, prin pompă, prin boiler și după aceea am umplut cu apă curată. Am recirculat din nou tot bazinul de apă prin bateriile rulotei și prin boiler și prin vasul de toaletă, după care am umplut din nou cu apă rece și am golit rezervorul de la robinetul de golire, precum și boilerul. În felul acesta am făcut o limpezire foarte temeinică, astfel încât nici o fărâmă din acea substanță de igienizare să rămână în sistemul de apă. Situația rezervorului s-a îmbunătățit foarte bine, nu mai prezintă urme de microfilm, de mâzgă, de mizerie și de asemenea și apa deja are alt miros. După ce am făcut acestea, am pus plăcuța aceea de argint pe care v-am arătat-o în videoul precedent în rezervorul de apă. Aceasta se pune în două feluri. Fie o punem pe fundul rezervorului, fie o suspendăm cu un șnur sau cu o bucată de fir de pescuit, astfel încât să stea aproximativ la mijlocul înălțimii bazinului de apă și de fiecare dată când încărcăm rezervorul cu apă sau ne deplasăm cu autorulota, practic barbotarea apei va antrena particulele de ion de argint care la rândul lor vor contribui la igienizarea și la purificarea apei. După cum vă spuneam, ionii de argint sunt cunoscuți pentru efectul lor de purificare și conservare a apei. Există foarte multe soluții pentru igienizarea bazinelor de apă. Noi folosim niște soluții profesionale care respectă anumite standarde. Există 3 standarde principale pe care trebuie să le respecte aceste soluții. Acestea sunt standardul N1276, standardul N13624 și standardul german KTW. Primele două standarde se referă la substanțele cu proprietăți bactericide și antiseptice, iar acesta din urmă este standardul german pentru recipientele de plastic care intră în contact cu apa de băut. De ce este legat de industria alimentară și a sănătății? De ce este important ca mai ales acest standard din urmă să fie respectat de aceste substanțe? Pentru că în momentul în care avem un produs certificat că respectă aceste reglementări, suntem 100% siguri că nu rămân reziduri chimice în rezervor. De altfel, acest standard este obligatoriu a fi respectat de către firmele de închirieri în Germania și dacă ei o fac, cu siguranță că e un lucru foarte bun. Cam atât despre cum se curăță și se igienizează și se întreține un rezervor de apă la o rulotă sau la o autorulotă. Vă mulțumesc că m-ați urmărit, nu uitați să dați un subscribe și veți primi notificări de fiecare dată când încarc un nou video. Ne vedem data viitoare. Salut!